Salutare, dragii mei, care ați ales numărul 3. Fac și poezii, hei, hei! Dragii mei care l-ați ales pe Daniel, acest înger al mariajului, al familiilor, haideți să vedem care sunt mesajele care au vrut să vină către voi prin intermediul acestei energii. Dragii mei, da, se pare că cei care l-ați ales pe Daniel aveți de primit niște mesaje, niște încurajări, să spunem, și niște sfaturi în ceea ce privește relațiile. Că nu degeaba el se ocupă cu așa ceva. Ce vă spune Universul este că cei care ați ales acest număr vă confruntați cu o schimbare în viața voastră sau urmează să vă confruntați cu o schimbare. Ceva va veni, va sufla vântul dintr-o altă direcție și ceva se va schimba. S-ar putea să se schimbe situația în sine, s-ar putea să vă schimbați voi felul în care vedeți lucrurile. De ce? Pentru că mi-au atras atenția, cartea aceasta are numărul 12, corespondentul spânzuratului din tarotul clasic. Și spânzuratul vorbește despre schimbare de perspectivă. Da, e acea persoană care se spânzură singură și de bunăvoie de un picior, tocmai pentru a vedea lucrurile altfel. Poate se va întâmpla ceva, totuși îmi vine să spun, care vă va forța pe voi să vedeți lucrurile dintr-o altă perspectivă. S-ar putea să fie vorba despre niște adevăruri, ni se spune prin această carte, Truth se numește, despre niște adevăruri pe care le veți vedea, le veți simți, probabil altfel decât în plan fizic, pentru că avem această carte de Third Eye, al treilea ochi. S-ar putea și cred că unii dintre voi, dacă simțiți niște lucruri, mi se spune, să știți că sunt adevărate. Dacă simțiți că sfârșitul e aproape în legătură cu o conexiune, ni se spune, vi se spune și vă spun că simțiți foarte bine. Never Ending Story, această carte, poveste fără sfârșit, ne vorbește despre faptul că unii dintre voi poate credeți că această situație nu o să se mai termine. Ba da, urmează să se termine, stați liniștiți că totul se întâmplă exact atunci când trebuie să se întâmple. Da, are și numărul 10, în momentul în care reducem 37, dar îmi atrage atenția această pictogramă, această îngeriță sau ce este ea aici, are o oglindă lângă ea și nici măcar nu vrea să se uite în oglindă, nu vrea să-și vadă propria față. Aici avem o problemuță. De ce? Pentru că în momentul în care tu nu vrei să te uiți la tine, tu vrei să fie nu accepti ceea ce vezi, fie sunt foarte multe sentimente de vinovăție, rușine și așa mai departe, lucruri care ni se spune că se vor rezolva sau vor trebui a fi rezolvate. Ce mai avem pentru voi? Da, ok. Această carte se numește Embrace, îmbrățișează, dar este cartea cu numărul 21, este cartea lumii. Ce-ți spune această carte? Îmbrățișează acest sfârșit, îmbrățișează acest sfârșit de ciclu în viața ta, pentru că ceva nou, altceva nou se naște și se naște ceva nou din inimă. Aici este o inimă care dă niște lăstari, da, au ieșit niște lăstari din această inimă. Poate este vorba despre o dorință de-a voastră profundă, care urmează să se îndeplinească, ni se spune, după ce voi acceptați terminarea acestui ciclu, acceptați schimbarea de direcție care urmează să vină sau poate chiar sunteți în acest vânt, în această schimbare de direcție în acest moment. Lăsați lucrurile să se ducă, da? Lăsați să se risipească, să spunem, în spatele vostru, nu mai aveți nevoie de acest lucru. Această carte, Nurture, este cartea numărul 3, este cartea împărătesei din tarotul clasic. Vorbește despre nevoia unora dintre voi de a vă reconecta la energia telurică și de a vă reconecta la energia spiritului, de a face această reconectare între cele două extremități. E chiar și o tehnică și de respirație prin acești centri energetici pe care noi îi știm, ei sunt mai mulți, dar nu contează, măcar ăștia pe care noi îi știm, și cu ajutorul vizualizării și
puterii imaginației noastre, da, să ne imaginăm sau să vă imaginați cum extrageți energie telurică din centrul Mamei Pământ și o treceți prin toți centrii energetici până în centrul galaxiei de cenuși și invers, de sus, aduceți energie până în centrul Mamei Pământ, să faceți această echilibrare energetică. Bun, ce ne mai spune? Că da, urmează pentru cei care îmbrățișează schimbarea, pentru cei cărora nu le e teamă să îmbrățișeze schimbarea și nu le e teamă să vadă adevărul, că poate unii dintre voi ați vrut să nu vedeți ceea ce simțeați, că poate să fie adevărat, urmează o perioadă de creștere, success and growth, succes și creștere. Și vedem foarte clar, v-am tot spus și îmi place foarte mult această carte, pentru că ce lăsăm în spate, ce lăsați voi în spate, lăsați o chestie goală, lăsați o chestie de fațadă, o chestie care nu a avut conținut de calitate, să-i spunem. O chestie așa doar de ochii lumii, o lăsați în spate. Lăsați în spate această lipsă de pasiune, această goliciune a sufletului vostru și de-abia după ce îmbrățișați această schimbare, după ce lăsați să vină vântul să schimbe direcția în viața voastră și să vă schimbe vouă modul în care vedeți lucrurile, de-abia atunci vi se spune că apar aceste frunzulițe, apare această renaștere, că știm și noi când vedem aceste frunzulițe. Păi le vedem primăvara, când natura renaște, așa vi se spune și vouă, veți renaște. Dați-vă voie. Dați-vă voie să vedeți adevărul, indiferent de cum arată el. Adevărul este adevăr. Fiecare are adevărul lui. Bineînțeles că voi veți percepe această informație care va veni către voi și va schimba direcția vieții voastre într-un anumit fel. Voi sunteți cei care o veți eticheta ca fiind bună, ca fiind mai puțin bună, ca fiind, nu știu, dureroasă sau fiind înălțătoare. Doar de voi depinde acest lucru. Avem o carte din partea vrăjitoarelor care se numește Protection, protecție, și vi se spune că aveți unii dintre voi nevoie să vă protejați, poate de niște persoane din jurul vostru. Nu mai discutați, vă spun această carte, nu mai discutați părerile voastre, ideile voastre, țelurile voastre, dorințele voastre cu anumite persoane. Fiți mai selectivi cu oamenii cărora le destăinuiți sufletul. Restrângeți cercul în jurul vostru, cel puțin în această perioadă, pentru că prin această transformare, prin această schimbare de direcție treceți voi și doar voi. Și de multe ori în jurul nostru sunt persoane care nu prea au... Nu le pasă 100% de binele nostru suprem. Și atunci ce facem? Decât să risipim energia în stânga și în dreapta, vorbind tot felul de chestii, mai bine, da, mai bine punem așa niște sare în jurul nostru, acest cerc de protecție pentru a ține energia pentru noi. Aveți nevoie de această energie pentru schimbarea de direcție și pentru a merge către ce? Că vă dă așa și niște indicii. Ia către carta templului și vorbește despre templul sufletului, despre acea împlinire, da? Sunt aceste trepte de urcat, sunt aceste lecții de învățat. Și în momentul în care ajungi în mijlocul acestui templu, ești tu în mijlocul sufletului tău, ești tu cu tine, tu cu adevărata ta esență. Și ne mai spune, carrying connections, că s-ar putea să vină în viața voastră, în viitorul vostru apropiat, o persoană mai altfel decât probabil ați întâlnit acum. De ce? Pentru că această carte mi se spune că are numărul, da, are numărul 14 și este cartea temperanței din tarotul clasic, care vorbește despre divine timing, despre acel timp divin. Dragii mei, vine acest timp divin în viața unora dintre voi și aduce aceste legături de suflet foarte frumoase. Aceste legături pot fi amoroase, pot fi legături de prietenie, de amiciție, dar acele legături
care sunt pe frecvența voastră, sunt acele legături benefice de această dată pentru voi, persoane care vă protejează, persoane care vă țin spatele, da? Aveți cum să vă bazați pe aceste persoane și vedem că ele vin cu niște intenții foarte, foarte frumoase. Așa că, dragii mei, ce vi se mai spune aici este breathe, respiră. Respirația este extrem de importantă, tocmai de asta ne și pun ăștia să purtăm măști, da, și mi-asum ceea ce spun acum, chiar dacă o să vă supărați unii pe mine, respect decizia celor care vor să poarte măști, fiecare e liber să facă ce vrea cu oxigenarea organismului său, fiecare este liber să facă ce vrea atâta timp cât îi servește și observă pe propria persoană și în viața din jurul său că această alegere dă rezultate favorabile. Atunci, dragii mei, chiar n-am nimic împotrivă. Fiecare e liber să facă ce vrea, dar revenim la respirație, că am luat-o pe căi aiurea. Respirația este primordială, este primul lucru pe care îl facem în momentul în care venim în această lume, să tragem aer în piept, și ultimul lucru pe care îl facem când plecăm din această lume. Respirația este cea care ne ține în viață, respirația este cea care ne hrănește energetic cu această prana, da? Cu această esență a vieții. Tu, dacă nu respiri, evident, caput, ești mort. Respirația este o formă de vindecare, că nu degeaba vă tot bat la cap cu pranayama, să respirați conștient, chiar și în moment, nu numai pe centri energetici, chiar și în momentul în care aveți o emoție, trăiți o emoție mai puțin plăcută, să-i spunem, da? Identificați-o în corpul vostru fizic, că e aici, că e aici, că e aici, că pe unde este ea. Concentrați-vă atenția în locul respectiv, chiar dacă nu puteți defini emoția, că e furie, că e ce Dumnezeu este acolo, nu contează. Important este să știți că vă deranjează și să o localizați și prin inspirație și expirație să eliminați puțin câte puțin această energie și veți vedea voi cât de repede funcționează și cum vă simțiți după. Bun. Deci, vă spune foarte clar, da, că e foarte important pentru voi să respirați, e foarte important pentru voi să faceți acest lucru cu respirația și iată aici este un fluture, aduce această transformare, exact cum am spus, ajută la vindecare, la transformarea voastră. Este un proces alchimic, să nu uităm, această respirație conștientă face parte din alchimia sufletului. Au vrut ei să știți lucrul ăsta și mă bucur. Și această carte se numește Trust, încrederea. Și vă spune felul următor, că mintea ta logică nu este concepută să înțeleagă căile, direcțiile pe care universul ți le așterne în față, mă rog, pe care tu ți le creezi. Iată, și e bine să te ghidezi în momentul în care ai de făcut o alegere după ceea ce spune sufletul tău, nu neapărat după mintea rațională. Sunt și momente în care mintea rațională este foarte bună, că atunci dacă ne luăm strict după sufletul și dorința noastră, s-ar putea să o steclim. De asta este bine și este important să creăm acest echilibru între inimă, da, între sufletul nostru și minte, heart-brain coherence și acest, da, cântec la unison între minte și inimă, între rațional și ce ne spune sufletul. Și aici pentru cei care vor să studieze mai departe, Greg Braden și Bruce Lipton și Joe Dispenza sunt cei care au creat Heart Math Institute. Este un institut al matematicii inimii, să spunem, în care au unde au, mai bine spus, tot felul de proceduri, de meditații, de exerciții care să aducă acest echilibru, acest cântec la unison între inimă și minte și atunci se întâmplă niște lucruri absolut minunate, acele chiar vindecări miraculoase. Bun, și revenim la Trust și spune așa, ai încredere în univers, ai încredere în ghidarea spiritului care ești, că vreau să spun din tine, dar tu nu ești, spiritul nu este în tine, tu ești în spirit. E o altă chestie unde lumea trece într-o oarecare confuzie că noi ar fi ceva, nu, noi suntem în ceva și spune ai încredere că divine timing, mi se atrage atenția din nou, ai încredere că ceea ce e pentru tine, creat de tine, va veni la tine
în momentul în care tu ești perfect aliniat cu energia pe care tu ai creat-o ca și dorință. Că dacă eu am, și vă tot spun lucrul ăsta, dacă eu am o dorință care vibrează, nu știu, dau un exemplu, pe 500 de herți, dar eu trăiesc o viață pe 300 de herți, păi cum mama măsii ar putea să se pupe dorința mea cu mine? Cum ar putea să se materializeze când eu mă zbat la 300 de herți în loc, încet să urc, încet să las vântul ăsta a schimbării să mă ducă la 350, la 400, și când am ajuns la 500 de herți, ce să vezi, a apărut, s-a materializat și dorința mea. Asta vă spune, vine, dar vine în timp divin. De ce? Pentru că e nevoie ca voi să ajungeți vibrațional acolo. Și vă spune clar și cum să faceți lucrul ăsta. Breathe, da? Respiră, conectează-te cu energia celestă și cu energia telurică. Asta îți va ridica automat vibrația, dragul meu, draga mea, și vei ajunge la această materializare, vei ajunge la templul sufletului tău așa. Dragii mei, haideți să vă citesc și mesajul de pe cartea cu Daniel. Nu e lung, dar vă spune că el este îngerul mariajului, da, căsătoriilor, și te asistă acum. Dacă este vorba pentru voi, pentru unii dintre voi, de o situație într-o căsătorie, într-o relație de lungă durată, da, aplicați ceea ce vi s-a dat acum. Lăsați să vină această schimbare de perspectivă sau această schimbare pe bune, adică pe 3D, că aia de perspectivă e foarte pe bune, credeți-mă. Lăsați să vină orice adevăr către voi, nu-l judecați, luați-l așa cum vine. Fiți deschiși și conectați și atenție la intuiția voastră, da? Aveți încredere că universul vă duce exact acolo unde voi trebuie să fiți, și anume acolo unde v-ați dori să fiți, pentru că voi ați creat, pentru că nu există nimic în afara creației voastre și, da, bine, voi sunteți creația universului și noi creăm în jurul nostru și așa mai departe. Veți fi acolo unde ați creat voi ca și scenariu, acolo vă duce în timp divin. Exact atunci când voi veți fi total pregătiți să percepeți vibrația dorinței voastre, să percepeți ceea ce voi ați creat la nivel subtil. Deci lăsați această energie să vină, vă spune că vine. Va fi vorba, cred că, despre un adevăr, asta este Cartea Judecății cu numărul 20. Cartea Judecății vorbește, din tarotul clasic, vorbește despre schimbare de perspectivă. Este acel înger care suflă printr-o trompețică și se ridică morții din morminte. Nu vorbim de judecata de apoi, vorbim de faptul că veți avea o nouă înțelegere. Veți înțelege, vi se va da un adevăr, da? Vi se va sufla prin trompețica divină un adevăr care va duce la schimbarea perspectivei voastre, va duce la schimbarea înțelegerii unui adevăr sau unei chestii pe care voi o credeați adevărată. Lăsați această chestie să se întâmple, pentru că vă duce unde? La templul sufletului vostru. Aveți încredere în voi, aveți încredere în divinitate, în univers. Dragii mei care ați ales numărul 3, astea sunt mesajele, asta este ghidarea care a vrut să vină către voi acum în această citire. Aștept, bineînțeles, comentariile voastre în secțiunea de coment. Dacă vreți să stăm de vorbă și în particular, știți foarte bine unde și cum să mă găsiți. Și până data viitoare, când ne revedem la Taroscop, alege o carte sau alte chestii, sau la noul meu proiect, și o să vă spun despre ce este vorba, încă lucrez la el, vreau să aprofundez, să fiu foarte, foarte bazată în momentul în care vin către voi cu niște chestii care mi s-au arătat. Au fost niște descărcări de informații extrem de importante și interesante și vreau să le pun în aplicare pentru voi și pentru binele întregii umanități, de ce nu? Că de-aia sunt aici. Bun, dragii mei, până data viitoare vreau să știți și știu că știți că eu vă pup și vă iubesc.